Întotdeauna mi-am dorit să zbor în atmosferă. Nu m-am gândit niciodată la spațiul cosmic, care mi se părea mult prea îndepărtat pentru un român. Dar în momentul în care am început să fiu implicat în această pregătire pentru zborul cosmic, în momentul în care am acumulat mult mai multe cunoștințe despre mediul cosmic, am ajuns să fiu pasionat de el. Iar această pasiune m-a împins departe. În primul rând, dorința de cunoaștere. Și la o vârstă relativ tânără, am început pregătirea la 25 de ani, eram aproape proaspăt ieșit de pe băncile Universității Politehnice București. Puterea de învățare, de asimilare era foarte mare și am utilizat-o din plin. Am reușit să obțin rezultate maxime la testele pe care le-am trecut, la examenele teoretice pe care le-am trecut. Iar acest lucru a devenit într-un fel foarte incitant și determinant pentru mine pentru a zbura efectiv în spațiul cosmic. În momentul în care s-a transmis faptul că eu fac parte din echipajul principal, desigur, bucuria mea a fost mare, dar și emoțiile au crescut în intensitate foarte rapid. Anunțul s-a făcut cu 2 zile înainte de a pleca în cosmos. În acele 2 zile care au rămas, dintr-o dată mi-am dat seama concret că eu voi ajunge acolo sus. Noi avem o altă reprezentare a spațiului și a Pământului văzută de la nivelul unei orbite cosmice. De acolo vezi Pământul ca un tot unitar. De acolo vezi foarte ușor unde este rănit, unde se dezvoltă, unde este o infrastructură foarte bine pusă la punct, unde este pădure tropicală, impenetrabilă pentru unii, unde s-au efectuat defrișări masive și unde au fost tăiați practic plămânii Pământului. Practic de acolo te sperii un pic de ceea ce vezi. Singura noastră casă în care putem trăi liniștiți, putem respira, putem să ne dezvoltăm normal ca ființe, este Pământul. Indiferent unde am plecat în univers, indiferent ce am colonizat, vom transforma oamenii care vor ajunge acolo în alte ființe și nu ființe terestre. A coloniza alte planete nu cred că va rezolva problemele pe care le avem efectiv pe Pământ și pe care le vom avea în viitor. În primul rând trebuie să avem grijă de acest Pământ, prin toate metodele, și să trăim normal într-o atmosferă curată, lipsită de poluare aici. Programul Copernicus oferă europenilor un instrument propriu de a evalua mediul, de a evalua problemele de securitate ale continentului nostru și de a fi eficienți, operativi, iar informațiile să poată fi folosite de orice instituție publică, privată, europeană. Important este faptul că acest program va servi Europa, pentru că utilizarea unor date din alte surse este condiționată, indiscutabil. Este condiționată de funcționarea altor sateliți, este condiționată de bani pe care îi plătim pentru alții, este condiționată de fragmentarea informației pe care o primim. De multe ori ni se furnizează doar informația pe care o consideră alții necesară pentru noi. Iar programul Copernicus rezolvă definitiv pentru Europa această problemă. Eu sunt convins că multe domenii de activitate și-ar îmbunătăți radical eficiența dacă ar folosi efectiv imagini din spațiul cosmic și acestea prelucrate, desigur, de instituții de specialitate. Teledetecția satelitară este deja puternic dezvoltată, atât în spectrul vizibil, cât și în spectrul radar, cât și în alte spectre, desigur, și este vitală pentru obținerea unor informații care să servească numeroaselor domenii de activitate, începând cu mediul, cu agricultura, cu cei care determină starea vremii, care, desigur, trebuie bine cunoscută pentru anumite activități terestre. Mari probleme în România cu tăierea ilegală a pădurilor.
Informațiile obținute din spațiul cosmic sunt foarte concrete, punctuale, oportune. Important e ca oficialii, instituțiile oficiale ale statului să le folosească ca atare. Oamenii trebuie să știe ce se face și cum se face în acest domeniu. Tehnologiile sunt deja total diferite de ceea ce se folosea acum câteva decenii. Oamenii nu sunt informați sau sunt informați cei care doresc să se informeze și știu unde să caute pe internet. Deci ar trebui să mergem noi la oameni și nu să-i lăsăm pe ei neapărat să ne caute, pentru că ei nu știu de multe ori ce să caute. Iar având în vedere faptul că multe din programele naționale mai ales sunt plătite din bani publici, o informare a publicului care plătește taxe, impozite, de unde se colectează și banii pe care îi folosim în anumite programe, este binevenită. Există în România parcuri naționale, zone protejate, unde modificările aduse mediului sunt interzise. Acest lucru ar trebui promovat cumva pe o scară mai largă, pentru că a ne proteja propriul teritoriu înseamnă a conserva într-un fel mediul, a-l proteja. Desigur, schimbările climatice sunt globale. Deci nu putem face abstracție de ele în România doar pentru că noi luăm anumite măsuri locale. Dar măsuri locale luate peste tot duc la o anumită măsură generală globală. În primul rând, formele noastre de relief sunt foarte diverse. Suntem o țară cu multe variații în acest domeniu. Deci aici putem să avem proiecte, programe concrete pe care să le exportăm și altora ulterior. În momentul de față avem, inclusiv în România, servicii de prelucrare a imaginilor din spațiul cosmic și furnizare a unor informații specializate diferitelor grupuri țintă. TerraSigna, de exemplu, este una din firmele deja renumite, recunoscute și apreciate la nivel european și nu numai european, pentru serviciile foarte profesionale și de calitate pe care le oferă în acest domeniu. Activitatea ei ar trebui mai mult valorificată, în primul rând de către guvernanții noștri. Probabil că ar trebui și mai bine cunoscută, dar ar trebui efectiv utilizate concret datele care sunt științifice, argumentate, oportune, reale, oricum, de către instituțiile publice românești. Utilizarea datelor satelitare și unor proiecte propuse de TerraSigna ar putea fi mai eficiente decât orice alte tipuri de programe dezvoltate local. Deja TerraSigna, reprezentanții ei au efectuat deplasări în America Latină, tocmai pentru a identifica posibilitatea utilizării datelor furnizate de către noi, spun noi, TerraSigna, ca firmă românească, și utilizarea unor fonduri internaționale pentru a implementa aceste programe. Ele sunt importante pentru comunitatea globală. Ele nu sunt importante numai pentru comunități locale. Tindem să ne salvăm cu tehnologiile existente și cu cele viitoare. Desigur, sunt multe probleme terestre care ne divid, ne fac să avem opinii diferite, să le împărțim, să investim nu totdeauna unde trebuie. Dar un pericol global, un pericol pe care îl prezintă, să spunem, un asteroid mare care ar putea să se ciocnească cu Terra, ar trebui să ne mobilizeze pe toți, pentru că impactul lui poate să ducă la un dezastru mai mare decât al oricărui alt fenomen natural care se petrece acum. Și decât cu tremure, și de tsunami, și decât de vulcani care rup și umplu de lavă zone întinse de pe pământ. Deci, impactul cu un asteroid este mult mai periculos. Iar acest lucru trebuie conștientizat. În sistemul nostru solar se produc multe coliziuni. De fapt, acestea sunt specifice corpurilor din sistemul nostru solar. Ne interesează ce a fost pe Marte pentru a afla ceea ce va putea fi cu Pământul. De asemenea,
am putea să determinăm urme de viață, urme biologice, poate mai mult decât atât, când vom investiga mult mai îndeaproape și pas cu pas planeta Marte și vom ști dacă viața există numai pe Pământ sau există în univers și ea se dezvoltă acolo unde găsește condiții favorabile. Poate că odată le-au găsit și pe Marte. Sperăm să găsim urme. Anumite măsuri, dacă pot fi luate de acum, dacă pot fi dezvoltate anumite concepte de protecție a planetei noastre pentru viitor, e bine să o facem de acum. Deci trebuie să ne unim toți forțele și să acționăm la nivel global. Am investit în Cassini. Este foarte important să știm ce se întâmplă în spațiul nostru interplanetar, ce se întâmplă cu planetele din afara zonei interioare a sistemului solar, deci planetele gigante. Acestea au sateliți care ar putea să găzduiască viață. Cunoștințe mult mai avansate despre planeta Saturn, despre inelele lui Saturn. De asemenea, pot să ne aducă informații care ne vor folosi într-un fel în contextul sistemului nostru planetar, Pământul făcând parte din el. Se pune de multe ori problema de ce investim atât de mult în explorarea planetară, explorarea spațiului cosmic și nu alocăm acei bani prevenirii foametei, lipsei de apă și alte elemente de genul acesta. Trebuie să spun că cercetarea științifică are un rezultat care se vede în ani, poate de multe ori în generații. A cerceta astăzi înseamnă a descoperi pentru mâine și a aplica noi tehnologii care să rezolve de multe ori radical unele din aceste mari probleme ale omenirii în care se investește astăzi, dar poate nu se investește destul. Dacă nu am avea cercetare științifică, am stagna și nu am mai putea rezolva o serie întreagă de probleme ale omenirii în viitor. Deci problema nu se pune de ce investim în spațiul cosmic și nu investim în eradicarea anumitor probleme ale Terei, ci cum investim paralel astfel încât să obținem tehnologii, metode, descoperiri care să le aplicăm pentru a eradica eficient și la nivel global, dacă se poate, anumite probleme ale Terei. Cercetarea științifică ar trebui să ajute politicienii pentru a se orienta în decizii viitoare strategice, în primul rând, în reorientări ale unor investiții majore, ale dezvoltării unor domenii economice. Dar, desigur, pentru a face acest lucru, în primul rând, ar trebui să se înțeleagă foarte clar care este impactul acestei cercetări, a rezultatelor obținute de ea, pe un termen lung și foarte lung. Și cum politicienii de regulă sunt aleși pe legislaturi de 4-5 ani, deciziile lor sunt mult mai locale și pe termen scurt. Viața este universală, iar acest lucru poate să schimbe multe lucruri din modul în care ne vedem noi pe Pământ, din care am organizat o serie întreagă de concepte, instituții care au la bază aceste concepte. Pot să aducă schimbări radicale la nivelul planetei noastre, dar în sensul de a recunoaște niște realități universale.